Salut și bine v-am găsit la un nou clip. Astăzi vreau să vă fac turul serei, deoarece aici se vor desfășura majoritatea activităților de pe acest canal. Pentru început avem masa de lucru, urmată de un dulap cu două rafturi. În partea de jos avem ustensilele și un rezervor cu apă, iar partea de sus este liberă. O cultură de alge, un rezervor cu apă și iazul, care nu se află într-o stare prea bună, dar pentru el vom avea un videoclip separat. Lângă acesta găsim o lădiță de depozitare a ustensilelor și vaselor care nu sunt folosite încă și o cutie alimentară de 68 de litri care încă nu are o întrebuințare. Iar a treia parte a serei este constituită dintr-un dulap care are 3 rafturi. În partea de jos este sticlărie și nisip pentru culturi, iar pe al doilea și al treilea raft găsim culturi de Daphnia, dar și alte experimente. Cam aceasta este sera, eu vă mulțumesc pentru atenție, iar noi ne revedem în episodul următor.